Salutare tuturor și bine ați venit la un nou episod al lui Florex. Acum o să încercăm să facem câte ceva la bază. Facem și unul din acesta. Adică este mult mai folos ca să putem să tem această piatră, să nu numai chinuim. Și unde să-l pun eu pe ăsta și-l pun aici momentan. Am mai minat la fel de bine, mult și bine am mai minat pe acolo pe jos. La fel, în același mod o să vă arăt. O să mergem iarăși în Nether. Fiindcă am nevoie de ceva din Nether. Ia stați așa puțin. Da, le iau pe toate la mine, fiindcă știu sigur că să am nevoie și să fac niște scări. Să fac niște scări, fiindcă s-ar putea să am nevoie totuși. Cam atâta iau moment. Cam atâta fac momentan, că s-ar putea să n-am nevoie de prea multe. Că vreau ca tot acum să... nu spune că nu am... Nu am. Lasă, nu-i nimic. M-am gândit la un model care să-l facem la ușa acolo pentru ușă. Și m-am gândit că ar fi o idee destul de bunicică să facem din lemn. Să facem cum ar fi un fel de... și vacile noastre din păcate a explodat un creeper aici. S-a stup pe groapa asta. Și sunt mai puține acum, fiindcă am omorât și o parte din ele. Din cauza că se toate cam pe afară. O să încerc să scap de toate vaci că sunt pe afară în off-camera. Sau eventual să le bag înăuntru. Și dacă o luăm noi așa... Și încerc să fac de aici mai departe un micuț doc. Parcă doc e să zicea, nu? În fie. Ideea fiindcă vreau să-l fac ceva destul de mărice. Lungimea să fie... Bine, lățimea să fie de 3 blocuri. Cam așa cred că este suficient. Și ideea fiind cu asta că să dea o mică idee la partea de intrare și aici să mai putem noi să facem diferite de-astea pe aici ca să-i dea un micuț design ceva mai frumos. Cum ar fi o barcă sau un micuț restaurant care să fie aici pe lac. Mă gândesc că și barca aceea să putem face tot în felul acesta. Tot ca un fel de barcă care stă aici pe doar parcată. Și oamenii care vine pe aici să folosească de acea barcă pentru a putea să aibă un micuț de ăsta, unde să aș previzioneze. Stai așa că nu prea îmi convine, stai să vedem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, da? Și 4, 5... Așa, da? Că mi-e greu în ambele părți. Mă gândeam să fac asta așa, că s-ar putea să meargă până la urmă. Ia, 1, 2, 3, 4, 5. Decât că nu așa. Ia, și o facem ceva mai așa, mai mare. Iar că intrarea noastră va fi de 2 blocuri. Ușa încă nu m-am hotărât ce fel de ușă să-i pun. Ia stai așa, mă gândesc, putea să meargă și... Da, merge ce mai bine așa. Partea asta de aici se va sparge oricum. Ia stai așa, să pun eu ceva aici care să... Și mă gândesc ca să punem piatra din aceasta aici. Îmi place cum arată designul acesta. Nu o să folosim piatra aceasta peste tot. Folosim acum la ușă și vedem dacă mai folosim undeva pe viitor. Bine, folosim și la o parte din pereți.
Și la ce mai m-am gândit eu să folosim această piatră, m-am gândit ca să o punem aici. În felul acesta. Asta așa și să nu zicem de sunt în momentul de față cam până la 100 înălțime. Cam să fac o mică idee și vedem mai târziu dacă ne mai înălțăm. Partea de sus va fi mai mult pentru design. Iar dacă apăsați pe rotiță vă da blocurile care aveți în inventar. La fel ca și pe creativ cum copiați blocul de jos. Aici diferența fiind că nu-ți copiază niciun bloc pe atât dacă îți dă blocul care le-ai tu în inventar. Dacă ai de exemplu piatra din aceasta cum am eu, o să-ți dea piatra din aceasta în mână. Fără niciun fel de problemă. Facem și aici sac la fel și mă gândesc ca să facem la fel pe fiecare colț, să înălțăm pe la 100. Mă gândesc ca să termin cu faza asta la fel off camera, că vreau ca să mai facem ceva la bază. Și bine, la fel să le încep acum și să le... Să putea să nu mor eu. Să nu ratez eu colțul ăla de apă. Dar totuși destul de interesant. Haide, bă. Acum cred că să încep să pun sticla jos, la fel, o să termin o chemare și o să vă arăt după aceea pe finale cum va fi, cum o să încep să scap de toată apa de acolo. Și cred că cât de curând o să începem la fel de bine și de frumos și partea cu, cum îi spune, stai așa când scapă, se transformă în acel village. Stai așa că aici merge, da, merge bine. Parcă mai lipsește ceva. Gata. Să ne așezăm pe de inventar. Și cred că nu o să mai mă ocup acum de partea asta. Să încep cu... Da, stai așa că nu e bine. Mi-am uitat că atunci când am pus astea, când am completat, n-am pus peste tot de sac la fel, din cauza că m-am uitat să mă și grăbesc și mi-am uitat să completez aici jos. Buba fiind că dacă nu completez partea asta, nu-mi dă voie să pun sticla. Ca să vreau să mă duc de sus în jos, ca să mă asigur că până jos vine baza asta la fel. Chiar că jos undeva să modific într-un mod. Modific într-un singur motiv și anume că vreau ca să dau un fel de design ca să pot să intru pe sub apă și... Aveam multe sticle de atâta la mine? Sper că nu. Mă gândesc că partea asta s-ar putea să... Uitați cam așa vreau ca să fac toată partea aceasta până jos. Și după aceea să scot toată apa din interior. La fel de bine să facem, după ce astupăm tot asta, să ne facem un ușă acolo ca să ne ducem în jos, să știți că e ceva. Idee. Mi-am uitat de buba asta. Asta va fi partea nasoară, dar aceasta să facem o cumva de o cască din aceea. Și pe de la suprafață. Da, este totul bine. Adică pentru mine unul consider că această bază să merite mult. Adică mie îmi place stilul acesta și să mă gândesc să fac o chestie aceasta, o parte pe uscat și o parte pe sub apă. Îmi place foarte mult, adică îmi place pe veliștea aceea care se vede din apă. Sticla aceasta o să o schimbăm, o punem acum mai mult pentru a putea face posibilă scoaterea de la toată apa de acolo. Când din păcate nu e ușor să scoți atât apă de acolo, mai ales dacă ai și
o patinici asta, acolo unde să fie semnăcea, unde se poate gena apa. Știți cam așa ceva vine toată ideea. O să vină ceva de genul ăsta, să vedem, 1, 2, 3, 4, 5, ceva cam așa. Și o să vină un alt de ăsta mai departe așa. Dar mă gândesc ca să aici sus să-l fac ceva mai mare și jos să-l fac ceva de genul acesta. În altceva, adică cea sus e ceva la vedere și mă gândesc să-l las ceva mai liber. Și așa că uite ceva de genul acesta. Da, cred că, ia să vedem, 1, 2, 3, 4, 5, 6, la 6 pe acolo. Îmi gândesc că s-ar putea să dau un mai ceva mai calmat și s-ar putea să-mi dea și mie voie să pot să pun anumite de-astea. La fel, acum pun de câteva, mă gândesc să le pun fix decât pe astea că le-am acum în mână. Ca să pot să vă faceți o mică idee la ce vreau să fac. Automat e destul de greu și ce mai sigur să mă sui acolo sus cu niște blocuri, scare, ceva. Și o să pun toată partea aceasta. Dați seama că să pun după ce pun sticla. Da, mă puteam aștepta. Dar din punctul meu de vedere, exact cum am și spus în episoadele anterioare, că merită să faci o bază de genul acesta. Că fiind ea mai, dar să poți introduce în ea tot ce ai tu nevoie, n-ai cum să nu merite. Plus că munca ta de-a lungul timpului pe care o faci și o depui, cred că să-ți placă ce iese la final, mai ales să știi de asta. Aici ușa asta nu știu sigur ce să despre ea, sau putea să modific sau nu, nu știu, vedem. Știu, vedem mai încolo dacă e. Am mai puțin și fema. Acum aici avem și mâncare și mă gândesc acum să ne ducem în Ede să luăm pe ce avem nevoie de acolo. Bază să la fel, o să fac o chema partea asta și să pun sticla acolo, că fiindcă la fel durează mult timp și nu avem timp să facem toată partea asta numai pe episoade. Aceasta mă gândesc că cel mai bine este ca să ne ducem. La fel suntem din nou pe ultima versiune. Că după cum puteți vedea în colțul din stânga sus, suntem pe ultimul snapshot pe 20W13A. Fema mai mărită la fel, n-am plantat peste tot din cauza că nu am momentan. Am făcut-o și de un cartof din bătălia cu un zombie. Și la bătaia așa că am făcut-o de așa cartof. Am apărat, am rezolvat problema cu skin-ul. Și... unde... Bă... Aparent nu mai am acel cartof, din păcate. Nu știu ce am făcut cu el. Am mai făcut un chest cu, la fel, cu minereuri. Aici m-am ocupat și de partea asta, adică să mergea și mai frumos pe jos. Și am săpat încolo și în partea asta la întâi. De o să sap la fel, adică ideea fiind odată ce găsit diamante să vad pe videoclip. Noi mergem puțin în nether, în speranța că, uitați, noul mob care merge pe lavă. E destul de ca lumea cum e făcut. Arată ca lumea pe o parte, dar totodată arată și destul de urât. Adică fața lui tristă. Asta e partea care nu-mi place la ele, că e fața tristă și chel așa. Așa că mă gândesc că putea fi făcut și asta mai ceva mai frumos de atât. Dar mă gândesc că nici nu au avut. Și ca să nu mai repetăm greșeala de atunci, ne scriem coordonatele. Minus 81. Greșeala din episodul anterior.
Acum mergem pe de la fel, să facem niște blocuri din acesta. Să vedem dacă putem să mai găsim ceva în testa pe Nether. Ce mă interesează mult... Dacă... N-am căpăsat la mine. Perfecto. Cobor pe de la acolo ca să văd dacă pot să iau niște de-asta. La fel, bine, de data asta nu să mai iau la fel de mult cum am luat în episodul anterior. Adică în episodul anterior am luat mult și am pierdut cam toate bucățile alea. Am vrut să recuperez itemele fix pentru blocurile astea. Din păcate n-am reușit să recuperez itemele, de aceasta mi-am făcut de iteme de fier. M-am gândit că dacă tot mi le-am pierdut pare să încerc să nu mai stau numai cu ale de piatră, numai ca să prind de iron. Așa că am fost și mi-am luat și eu în cele de mult ceva mult mai bun. Am găsit să vină un mob pe aici, mai aproape. Uite el! Da, a destul de gust totuși făcut. Ia. Nimerim. Perfect. Acum la fel să mai încercăm să mergem pe aici, să vedem. Poate mai găsim ceva interesant. De ținut minte că baza noastră este în direcția aceasta, după portal. Și o să țin direcția aceasta. Sper să nu mai da de vreun Enderman care vrea să mă bată. Eu spun, putea ascunde prin zona asta? Ca zic ceva. O să mă gândesc că la fel portalul de acolo să-l acopă cu blocul din acesta. Adică îmi place destul de mult designul acesta, dar vreau mai degrabă cele roșii, cred. Nu știu, vedem. Cercăm să mai minăm și niște gold. Ne ajută destul de mult. Adică știți că avem nevoie de 2 de aur pentru acea femă. Și acum să iau și la fel de bine și niște coarți, că am nevoie și de coarți. Am nevoie destul de mult. Să mai și mâncăm din când în când ca să nu murim de foame. Și aș vrea să găsesc niște soulstone din acela... Dacă aș putea să găsesc cumva... Bă, stai așa. Hai, mă. Au, ce frumos cu... Noul... Noua iarbă în aceasta din biomul acesta. Este destul de frumos, să mai ales și teama ei, cum merge. Proprietățile ei. Cât te ajută în unele momente, în unele cazuri. Și sper să nu mai să ne veze un enderman pe mine. Păi n-avem locul să găsim biomul ăla cu soulstone. Mă sună de s-au teleportat. Sper să nu se ne veze pe mine pe chestia asta ca de mă adăugă, dar ce să vă fac, adică totuși după ce am pus pentru cupul anterior, nu, automat că nu-mi place. E un loc bun pentru a face o zonă de pe atunci când să avem nevoie. Și... Na. N-am... mă vâmbă. Ideea fiind că acum să găsești ceva mai greu susținut prin astea, numai că sim acel biome. Și biome-ul acela se găsește atunci destul de greu. Nu știu, că aș avea nu că să mă găsesc ceva pe aici, prin asta să găsesc, vă cam un bloc din acela tăcit cumva, nu știu, un ochi din acela chiori. Mi-a place, dar nu prea văd eu să am nocul. Hai să mergem și pe aici. Poate fac eu cumva să cad în lavă. Da, aparent eu mă pierd destul de ușor pe aici. Deci ăsta fi mobii noi. Mergem acum înapoi. N-am găsit asta, nu e panică mare.
Nu, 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 nu convine, nu convine. Îl peta. De ce? Ți-a tâmpenia, de ce neba să dea fă să-i fac nimic? Măcar nu ce să mă uit la el. Aceea a fost noia mea când mă anunță că s-a dus videoclipul. Bine că trebuie să închei videoclipul pe acum. În zona asta. Amice, ești mut numai fiindcă ai dat din în mine. Poftim. Apoi nici cine să-mi când dă altcineva în tine. Am observat și cu un îndemn a folosit. N-am găsit ce-am căutat. Și uite, mă! Ce frumos! Nu se dă aproape. N-avem cine știe ce de-astea, dar cine știe ce coarți. Să mai luăm puțin. Hai să putem să luăm și niște lemn de-asta. Da. Să fim ciupecele astea roșii, dar ciupecele astea roșii nu prea mă ajută mult tău. Fă pământul ăla roșu. Cred că ce mai sigur să mergem înapoi. Și m-am spus la fel de bine să fac eu chema la baza acolo, mai multe de astea, mai multe lucruri. Adică să stau chema la o bază destul de mare, să stau să fac pe videoclipul la o bază din aceasta destul de mare, destul de migălos și durează mult timp. Le-a văzut de aici trebuie să destul de multă suprafață, după aceea să mă bag înapoi. Din cauza asta să dureze destul de mult timp, de aceasta zic că cel mai bine ar fi ca să fac pe off-camera și să fac pe videoclip părțile mai importante. Am și pe asta și ai. Mă gândesc că acum trebuie să mă întorc înapoi, ca să nu cumva să fac făcășani și putea să mă pierd din nou. Deci asta am și salvat coordonatele mele ca să mă pot întoarce înapoi. O să mai minez și off-camera ca să fac o de piatră, că am nevoie de grămadă de piatră. Să o păjesc și la fel de bine, adică sta de multe ori la calculator aprins mai pentru a se ca să facă piatra aceasta. Deci ai înapoi plecând noi ne înveți încă un enderman. Enderman ăștia nu prea atacă aici niște ce des, dar și când atacă, atacă bine. Ce să zic? Și mă gândesc ca în episoadele următoare, ce puțin să ne apucăm să spălăm și peșterele astea. Adică totuși sunt destul de mari și cred că aș vrea și vă să vedeți. Și puțin s-ar putea să mă uit de câteva ori. Adică sunt destul de mari și sunt destul de mulți mori pe aici. Dar ce v-am spus. Acum să mergem sus la suprafață și vedem după aceea ce mai facem. Și cred că cel mai sigur să închei videoclipul, ca să le fac în jurul acesta de vreo 25 de minute, 20 ceva de minute, poate chiar și 20 de minute. Dintr-un singur motiv, că dacă sunt pe lungi, nu vă uitați, plus că mă față pe cum să la început, nu se uită foarte mulți oameni la videoclipurile mele, dar e ceva normal la omul, adică când ești la început
Trebuie să te aștepți și la chestia asta. Și uitam și să răpun potate în același loc. Da, de. Fac acum două chesturi pentru chestiile astea că le-am luat din Nether. Că nu vreau să le pun acolo peste minereuri. Și cred că... Ia. Să, nu știu, să pregătesc la fel of chema niște de-astea, ce să facem pe videoclip. Și pe videoclip o să văd cu ce să ne ocupăm. Bine, pe ceea ce pregătesc. Așa că eu vă spun la fel de bine să aveți o zi bună în continuare. Eu v-am lăsat. Sper să dați like, să vă abonați, dacă v-a plăcut. O să fac și niște tutoriale cu Airstone. Odată ce să fac mai întâi femele pe serie. Și așa că vă spun, pa, pa!